anul a trecut, așa că nu mai spunem poezii despre anul nou, da? Dacă mă puneați înainte tot 12, vă spuneam o poezie pe care am spus-o eu o singură dată în urmă cu vreo 50 ceva de ani. Și spunea așa, de ce te bucuri oare de anul care vine? Că anul care vine e nou neapărat, dar tu rămâi același și nu te-ai mai schimbat. Oare s-a schimbat cineva în urma rugăciunii pe care am făcut-o? Dumnezeu să ne ajute ca să ne schimbăm. Amin. Da. Vorbeau frații despre vremurile care sunt, care au fost, care o să vină, vremuri grele. Da, în anul care vine, probabil că vor fi și vremuri grele. Tot așa o să încerc o poezie cu câțiva ani în urmă, care am mai spus-o eu. Zice cam așa, mileniu, se stinge un mileniu în tăcere, trăgând obosit după el un secol de vis și mistere, cu păsări cu cioc de oțel. Un veac ce a adus Hiroshima și Auschwitz-o acasă la noi, un secol la pas cu lumina, un secol târât prin noroi, cu oameni ce zboară în spațiu, cu oameni ce mor pe pământ, mânați de același nesațiu și goană mereu după vânt. Și un secol se naște din Cronos, cu semne ciudate pe el, în soare, în lună și în cosmos, o fiară, un balaur și un miel, războaie și vești de războaie, cu tremure, ciumi, strâmtorări, bătrânul pământ se încovoaie și geme în adâncuri de mări. Morala e o fată bătrână, o haină învechită de mult, căci pofta cea rea e stăpână, religia cărnii e cult. Ale omului drepturi sunt sacre, se strigă de sus și de jos, dar eu vreau să strig că sunt acre când ele sunt fără Hristos. Se afirmă acum sodomiții și vremea ce vine e a lor și sunt înfierați pocăiții cu viața și Biblia lor. Religia noastră străbună e un fel de satanic vaccin. Să nu crezi în vestea cea bună, să nu-ți schimbi eternul destin. Curând Europa Unită va fi doar un singur popor și fiva atunci investită cu acel mondial dictator. Smochinul uscat înfrunzește, Israel se întoarce înapoi, iar Valea Megiddo vuiește, se fac pregătiri de război. Vedem profeții milenare aduse de-al vremii și voi, și în straja a patra pe mare, Iisus vine iar către noi. Yeshua, Shalom, nu vă temeți, din noapte mai este puțin, aveți îndrăzneală și credeți, vegheați, eu sunt gata să vin. Nu fiara cu hula-i grozavă va închide al istoriei falt, ci mielul ce aduce din slavă cetatea cu porți de smarald. Un mire va fi și o mireasă și un cosmos sfințit prin cuvânt, în care domniva o rasă a cei ce au fost blânzi pe pământ. Domnul să fie bine!